Salutare lume și bine am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. Aici l-avem pe domnul Matei, dar din păcate nu cred că o să se joace cu noi azi la Minecraft. Și o să facem o hartă de Find a Button. O să mă joc. O să-mi instalați. Play. Uite, Find a Button aici. Poți să că trebuie pe survival. Peaceful, creative, survival. Mike? Play. Da, și să vedem ce o să ne iese dacă găsim butonul, dacă nu. Nu știu dacă mapa de aia automată, bă, aia m-ar plăcea să fie. Cu coment blocuri, bă. Ce mapă? De aia faină, dar pești pe butoane, le portează undeva fain. Eu vreau. Bun, hai să vedem. Ăsta. Reguli, nu folosi chat-ul, nu sparge blocuri, nu te băga pe game mode așa. Welcome to Find the Button Map. YouTube Limit, creatorul HD Gamerit, Twitter HD Gamerit, subscribe my channel, așa. Start. Și apăsăm pe buton. Bum. Stai că intră și Intrăm domnul. în casă. Stai că intră din Matei. Ceva încet? Nu. Hai să căutăm butonul. Eu cum arăt. David, eu arăt așa, da? Da, David. Bine. Nu așa. Așa. Da? Probabil pe un copac să fie ca praf. David, nu. Decât să vină moșul în intrare. Ce? Unde? Mă ascunde-ți. Trebuie să mă duc. Ce? Eu am diamant. Am ceva. M-au dat ei. M-au dat. Mă, tu stai tu unde ești? Aici. What? A, tu ești la ăla? Da. Hai la mine. Îți dau game mode. Ia, vezi pe acoperiș și ceva? Nu. Nu, stai, nu de fapt. Game mode Ce faci? Steve, vă dau pe survival. Cum adică? Acolo e butonul. Unde? Sub chest. Și m-am teleportat. Game mode. Mă scuzați acum că nu știu ce s-a întâmplat. Habar n-am. E prin apă. Pe aici. Opa, l-am găsit. Gata. Da, lasă-mă și pe mine. Păi cine îl găsește? Prin copac. Cum se Sau l-a urcă? pus la tron, așa. Cum se urcă? Îs liane. Da. Cum? Nu pot nici eu, că mă alunecă degetul. Spraf la cățărat. David! Uite, eu stau cu shift-ul. Eu mă pun pe shift.
Trolololololo. Stai. Opa, am găsit ceva. Da, l-am găsit. Troll button, nu e ăsta. L-a pus troll. Ți dau tu că-l dau. Îl dau în foc. Uite aici am. Gata. Ce? E de diamante. Și mie m-am dat. Next map with comma. Press the button. Yay, locked. Da, mi-a plăcut. Nota 10. Mie? Ție ți-a plăcut? Da. Și tu ai dat. Ia hai să vedem nivelele. Și foarte faină mapă, m-a plăcut. Mai facem? Da, deci cam a fost episodul ăsta. Încercăm și alte hărți de astea. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne revedem data viitoare.